Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Suntem în deplasare, facem o tăiere la un prun de 4 pe 5 ani. Un prun care a fost tăiat de mine și anul anterior și celălalt an. A intrat cam greu pe rod, a avut condiții foarte bune. Aici este gazon, irigare se face pentru gazon, dar totodată ajunge și în substrat la pomul respectiv. Creștere foarte frumoase, dar ce mă bucură pe mine este faptul că a intrat pe rod. Vedeți că aici avem de-a face cu un prun care fructifică pe buchete de mai, vedeți, în principiu. Deci formează buchete de mai. Uitați aici, vedeți? Pe ramuri de 2 ani, pe ramuri de 3 ani. Dar se cunoaște că are vegetație puternică. De ce? Buchetul de mai evoluează imediat într-o altă ramură, într-o ramură mijlocie, dacă vedeți. Nu rămâne ca buchet de mai, evoluează foarte repede, uitați aici. Deci asta înseamnă că lui merge foarte bine. Dar, vedeți, am lăsat foarte mare încărcătură. Am lăsat încărcătură pe interior. Am lăsat încărcătură pe în zona asta pe interior. Am lăsat intenționat ca să-l forțăm un pic, să intre pe rod, am spus de mai multe ori, nu facem tăiere așa să fie curat în interior doar de dragul de a arăta frumos pomul. Trebuie să ținem cont că el trebuie să ajungă la o anumită capacitate de vegetație, un volum de vegetație, că altfel el va merge tot timpul spre vegetație, nu-l putem opri. Și nu intre pe rod și 10 ani stă așa. Și atunci, în momentul când vedem că au reușit să-l formăm, să intre vegetație, venim și mai reducem din interior, mai mult sau mai puțin în funcție de ce se întâmplă cu starea lui. Și aici ce vedem noi? Vedeți, de jos de acolo a pornit un lăstar la acum, a plecat pe aici, a plecat în zona asta, a dat anticipat, a crescut foarte mult, condiții bune. Bun, ramura asta, vedeți, de schelet, că am lăsat-o noi, de fapt, asta e ramura de schelet de aici, am făcut o bifurcație, am spus noi să acoperim zona asta, dar în timpul ăsta el a crescut foarte puternic partea asta de aici, aici vedeți ce înseamnă pe interior, facem onireoze. De aia am spus nu vă lăsăm ce pe interior, nu lăsăm ramuri, că nu se poate trata. Bun, și a crescut foarte mult. Chiar dacă vreau să-i fac corecție acum lui de undeva de aici, nu voi reuși. A plecat în zona asta, următorul lăstar va pleca tot așa și atunci îl voi elimina chiar de acolo. Și voi da drumul la această ramură de jos, care e tot o ramură de schelet, vedeți, pleacă de jos de aici, vine așa și voi forma pe aceasta să ocupe spațiul ăsta aici. Voi elimina părțile interioare, voi face treceri pe ramuri de 1 an în zona respectivă, făcând reducții în ramuri de 2 ani, chiar și de 3 ani, și în vară proprietarul va veni, va da cu mâna în prima parte a lunii iunie, unde am făcut eu tăieri și va pune alți lăstari tineri așa, îi va da cu mâna jos ca să nu mai avem creșteri foarte mari și eu să muncesc la anul primăvară foarte mult. Trecem la treabă. Și am zis așa, prima dată eliminăm partea asta grosieră, partea asta de aici, care am spus că a luat-o foarte puternic, vezi? Urmând traseul sevii, de data asta, drept în sus, vedeți? Nu facem scaun. Scaunul înseamnă să tăiem așa, vedeți, perpendicular pe ramură. Nu, urmărim traficul sevii. Scoatem cei mai principal, cei mari, ca să avem o imagine mai clară. Ramura asta, vedeți, pleacă de dincolo și vine în zona asta, din partea cealaltă. Așa a fost lăsat intenționat. Aici, la fel, interiorul, scoatem. Cei două ramuri care merg paralel, cum se concurează, scoatem. Ramurile care, vedeți, foarte lungi atârnând de ele, le facem trecere pe un element de 1 an, pe o ramură mijlocie, vedeți asta, e foarte frumoasă ramura asta mijlocie. Deci acest prun, până la urmă, fructifică pe ramuri mici, adică și pe buchete de mai și pe ramuri mijlocie, vedeți? Nu este un pom care să fructifice numai pe șpuri. Ăsta pleacă drept în sus pe interior. Acum, pentru doamne, că am văzut că sunt foarte multe doamne pe canalul meu, atunci când vreți să tăiem cu o farfică de mână, chiar dacă este manuală, că nu toată lumea are farfică profesională de mare putere, trebuie să aplicați ramura către contralamă, vedeți? Că punem farfica aici, apăsăm aici și imediat farfica taie foarte ușor și în felul ăsta o să aveți tăieri simple, ușoare și nu vă doare mâna. Ia să vedem ramura asta principală, până unde o lăsăm. S-a dus foarte mult, foarte înalt.
Da? O vom scurta și pe aceasta cu o trecere, să vedem cum se va comporta. Pe o ramură mijlocie, vedeți? Aici eliminăm doar o ramură care pleacă mult în interior. Nu eliminăm toate ramurile de rod din interior, nu le eliminăm pe toate. Uitați aici, vedeți? O să apăs cu mâna încolo. Ramură interioare care pleacă să se suprapună, ce face? Lăsăm să fructifice, doar o scurtăm un pic, lăsăm să fructifice și asta. Asta facem o trecere în afară, dar nu o scurtăm, o lăsăm așa ca să nu mai punească altă vegetație, să intre pe rod mai bine. Deci nu eliminăm toate ramurile din interior, decât le mai scurtăm eventual dacă au pornit foarte mult. Și le lăsăm ca să fructifice, să aibă el un mediu echilibrat pomul, să aibă și ramuri vegetative, să aibă și ramuri de rod. Venim în zona asta de aici acum și avem așa, avem aici o încărcătură care pe interior, vedeți, nu prea ajunge tratamentul. La inel nu facem niciun cep aici. E în zona asta unde dă peste stâlp. O voi scurta să rămână rodul doar până aici. Partea asta de aici se lasă, o scurtăm și pe asta un pic de aici. Aici, vedeți, a pornit partea asta foarte bine în sus, dar e foarte înaltă și voi elimina complet. Căutăm să lăsăm pomul cât mai jos, să încărcăm partea de jos cu elemente de rod. Aici facem scurtări și aici, facem scurtări și aici, vedeți? Scurtări și aici încă o dată, să avem posibilitatea asta să lucreze foarte bine. Aici, dacă se suprapune un pic, mai scurtă tot așa în lemn de 2 ani, în ramuri de 2 ani, da? Și aici partea asta este o ramură principală care o să scurtăm tot așa cu o trecere de aici. Și partea interioară, și asta interioară le eliminăm. Și așteptăm acum ca din aceste ramuri mijlocii să pornească în continuare alte ramuri mijlocii, să formeze ca aceste ramuri așa mai lungi, să fructifice. Aici mai scurtăm un pic, ne apropiem de pom, da? Ia să vedem aici, avem ramura asta, avem și asta. Asta vine dintr-un ciot de aici, vedeți? Ciotul acolo nu trebuie să existe și atunci îl vom elimina și pe acesta complet. Deci am eliminat interiorul cât de mult a fost nevoie, nu foarte mult. Am lăsat ramuri de rod să fructifice. Cu timpul vom elimina mai multe, dar deocamdată atât ca să putem să controlăm pomul să nu punească în vegetație foarte puternică. Mai scurtăm ramurile astea exterioare, dar tot așa la o ramură, vedeți, cu plecare către exterior. Nu scurtăm ramurile anuale, nu ne scurtăm că punesc în vegetație imediat. Facem doar trecere, atât. Aici ramura asta de schelet care am zis noi că vine să completezi de aici. Ne uităm bine să vedem care e zona. Da, vom elimina partea asta de aici. Vedeți? Și lăsăm partea asta și facem o tăiere aici vegetativă. Deci în ramură de 1 an să ajungă ramurile principale de urmă. Deci acordăm prioritatea asta. Ramura asta care e concurentă, cu aceasta o eliminăm la inel și lăsăm doar ramuri secundare, adică ramuri mijlocii, da, de producție și doar o singură ramură principală care să meargă în sus. Aceasta e ramura de semischelet de acolo, bine vedeți? Ocupă un loc foarte bun aici. O tratăm ca ramuri de semischelet și o scurtăm să plece în zona de exterior. Nu facem prelungiri lateral decât către exterior și numai în elemente de rod, vedeți? Numai în elemente de rod. Ce mai avem aici? Ne uităm în timpul ăsta cât merge, să nu mergem degeaba și la aceste ramuri care trebuie scurtate în ramuri de 2 ani și aici avem o ramură asta de rod, vedeți, o ramură de rod foarte bună și aveți o ramură de semischelet care se suprapune. Eu acum ce să fac? Voi elimina ramura asta de rod și voi păstra ramura asta de semischelet care să o dirijăm către exterior în zona asta, să ocupe zona liberă. Ramura asta de interior are elemente de rod, vedeți aici, foarte frumoase. O voi scurta și lăsăm să producă și asta. Acum ne mai uităm încă o dată să vedem să nu rămână părți netăiate și ramura asta e o ramură de semischelet, da? O voi trata ca atare, o voi scurta de aici, să fie mai jos și ramura asta, care este o ramură de rod alungită, nu o voi lăsa așa de lung, o voi scurta la fel cu o trecere pe o ramură de rod. Având în vedere că ramura asta, vedeți, de jos, este o ramură de semischelet, să spunem așa,
Nu trebuie să ne îndepărtăm foarte mult cu ea, scoatem aceste elemente vegetative și lăsăm să producă și cu lungimea asta de aici maximă. Aici am zis că lăsăm ramura asta, e foarte lungă, nu. Mai bine o scoatem cu trecere la o ramură. Acum, chiar dacă mai rămân ramuri care noi am scurtat, nu facem prea multe scurtări. Am spus că pomul abia a reușit să intre pe rod, să fructifice și atunci nu trebuie să lăcomim acum, să-l facem foarte, foarte exact, foarte matematic. Mai scoatem ce mai scoatem, dar lăsăm totuși ramuri foarte multe. Vedeți, ramura asta de interior aici este foarte bună. O să o lăsăm, dar nu atât de lungă. O mai scurtăm o dată de aici. Așa, și restul lăsăm așa să producă. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Tăiere la prun de 4 pe 5 ani. Dacă v-a plăcut, dacă considerați să vă vine în ajutor acest tutorial, dați un like, abonați-vă, să puteți urmări celelalte tutoriale pe care eu le prezint pe canalul meu. La revedere și succes pe toată linia!